Dacă buchetul cade pe jos, există o superstiție, dacă nu știți, vă spun eu acum, 7 ani, toate fetele de acolo nu vă mai măritați. Deci aveți exemplu. 1. Hai că număr eu de data asta, poate să bine. 2, 1 și... Alina, dacă îți pare rău de buchet, nu-l arunci. 3, 2, 1, încolo, da? Doamne, nu știu ce faci, dar eu cred că te măriți în viitorul ăsta. Alina, încolo! 3, 2, 1, încolo! Ușor, ușor, ușor! Alina! Alina! Rugămință, să termină melodia! 3! Fii atent, dacă nu nimerești de data asta, te întorci cu fața și l-arunci! 3, 2, 1, ușor! Ușor! Asta a fost reglajul tirului. Amândoi. Nașul, ai de grijă ce faci.